You killed 7 men. Yes, you and I'm did. asking you, what got you to kill the 7 And men? I'm telling you because the cops let me keep killing them, Nick. Don't Yeah, you but get it? Not every... Bună seara frumoșii mei și bine v-am regăsit la un nou episod și pentru cei care nu mă cunosc, bună, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim în general despre cele mai oribile crime, cazuri de dispariții și chestii dubioase care s-au întâmplat de-a lungul timpului. În acest episod vom discuta despre o femeie care sincer a avut o copilărie efectiv oribilă și puteți vedea în ordine cronologică cum a ajuns de la un simplu copil să devină o adevărată sociopată. Cazul ăsta este sincer destul de popular pentru că în primul rând da, este vorba despre o femeie și în al doilea rând ea a oferit niște interviuri care sunt extraordinar de controversate, râdea în ele, zicea chestii destul de dubioase și membrii or să vadă chestia asta. Deci da, voi posta o parte din interviuri, nu le voi posta pe toate deoarece sunt prea multe, însă o parte din ele le veți vedea dacă sunteți membri. Mă rog, ia ceiu cu cafeluța, ronțelile și poftă bune! Eileen s-a născut pe data de 29 februarie 1956 într-o familie sincer proaspăt formată, adică, ca să vă faceți o idee, mama ei s-a căsătorit cu Leo când avea 14 ani în 1954 și în 1955 a dat naștere unui fiu. Din câte știu, în momentul căsătoriei ea avea 14 ani, însă el era major și sincer s-au grăbit foarte mult cu căsătoria, cu un copil și desigur că la scurt timp a rămas însărcinată și cu Eileen, însă cu 2 luni înainte ca fata ei să se nască, ea a depus actele pentru divorț. De-a lungul copilăriei ei, Eileen, sincer, nu prea și-a văzut tatăl, deoarece omul meu își petrecea timpul în două locuri, fie în arest, fie într-un spital de specialitate și, sincer, el făcea drumurile astea, adică făcea o boacănă, intra în arest, din arest se făceau niște teste, se observa că omul ăsta, băi, ok, nu este tocmai în regulă și era pus într-un spital de specialitate pentru că el comitea foarte multe infracțiuni asupra minorilor. Doctorii cumva au încercat să-l salveze pe Leo și au spus, uite, omul meu este schizo, are nevoie de tratament, nu cred că este aptă să distingă binele de rău, însă totuși, eu stau și mă gândesc, băi, dacă omul ăsta nu putea distinge binele de rău, atunci nu ar fi încercat să facă rău mai multor persoane, adică de ce viza doar copiii care erau neajutorați și ușor de prostit? Și aici nu mă refer la copii gen adolescenți de 15 ani, nu, adică ultima dată când a fost el arestat, dacă nu mă înșel, el a și a încercat să omoare o fetiță de doar 7 ani. Mă rog, din fericire, chestia asta nu a ținut extraordinar de mult pentru că în ianuarie 1969 s-a dus la dreapta tatălui de bunăvoie și nesilit de nimeni. În ianuarie 1960, Diana și-a luat cei 2 copii, cred că pe vremea Eileen avea undeva la 4 ani și au mers toți 3 împreună la bunicii lor materni, adică la părinții Dianei. Acum femeia mea cum a dat-o, băi, haide să mergem la bunici, să vizităm, sunt bătrâni, mi-este dor de părinții mei și o să ne distrăm, Însă ea s-a dus acolo având cu totul alte planuri, adică și-a abandonat copiii și a fugit în lume. Nu știm absolut nimic despre ea sau măcar locația în care s-a dus. Aparent, sincer, nici bunicii nu se așteptau la gestul ăsta din partea Dianei pentru că și ei credeau că într-adevăr vine fata lor pentru o perioadă la ei acasă să stea cu ei. Asta totuși până la urmă când s-au văzut în fața faptului împlinit cu 2 minori în grija lor au zis, bă, nu avem de ales, îi adoptăm și îi creștem de parcă ar fi copiii noștri. De la vârsta de 11 ani, Eileen a început să fie hiperactivă sexual și a început să întrețină relații intime cu diferite persoane pentru droguri, țigări, bani, mâncare și sincer făcea chestia asta peste tot, adică nici la școală nu se oprea. Deși bunicii au adoptat pe cei 2 frați, Eileen a spus că totuși ea nu a avut o viață destul de roz, adică să vă explic, bunica era ceva nepăsătoare, oarbă la orice se întâmpla în jurul ei și bunicul a fost așa, un bărbat destul de irascibil, a avut o relație destul de complicată cu alcoolul, îi bătea foarte des crunt pe cei 2 copii și de asemenea a profitat foarte mult de Eileen. Pe lângă prima declarație care a reușit să șocheze pe absolut toată lumea, aceea fiind că, băi, bunicul meu a întreținut relații intime cu mine, a mai făcut 2 afirmații, sincer, nu că sunt groaznice, adică pe mine mă fac cumva să mă bucur de viața mea un pic mai mult, că realizez ce norocoasă am fost. A doua declarație șocantă pe care Eileen a făcut-o a fost că ea a întreținut relații intime frecvent cu fratele ei și acum, sincer, nu știu dacă a fost obligată sau nu. Și a treia că bunicul își chema foarte des o grămadă de prieteni, bărbați, acasă la ei și toți profitau de ea în grup. În martie 1971, Eileen a rămas însărcinată cu un bărbat care se presupune a fi prietenul bunicului, dacă nu chiar bunicul, și în acel moment a fost trimisă într-o instituție de asta specială pentru femei necăsătorite, însă care totuși sunt însărcinate și nu pot avea grijă de un copil. A stat acolo pe toată perioada sarcinii și într-un final, da, a dat naștere unui copil perfect sănătos, care ulterior a fost adoptat, sper eu, că de o familie super
pe normală. După ce a născut, Aileen s-a reîntors acasă și la scurt timp bunica ei a murit, a avut ceva complicații la ficat, sincer nu știu exact ce. Și în acest moment stau și mă gândesc, băi, oare bunica știa de tot abuzul ăsta care se petrecea efectiv sub acoperișul ei? Și sincer nu pot să-i găsesc niciun fel de scuză, adică nu văd de ce nu ar fi fost conștientă. Știu că femeia nu avea probleme psihice, din câte știu eu nici măcar Alzheimer n-avea. Și vezi și tu chestii, auzi sunete, vin bărbați, ies bărbați din casă, nepoata ta este însărcinată la 14 ani, adică spui niște semne de întrebare. Deși ei nu sunt really rooks, îmi permit totuși să ofer titlul de janghină bunicii. La vârsta de 15 ani, fata a abandonat școala și tot în acel moment bunicul i-a dat pe cei doi frați afară din casă. Sincer, nu știu unde s-a dus băiatul, știu că s-au despărțit într-un final. Băiatul nu știu pe unde a ajuns, însă în schimb Aileen a început să doarmă pe stradă, prin păduri, până când efectiv ea a venit cu următoarea idee. Băi, ce-ar fi să fac ceea ce îmi place și totodată să pot să mă susțin financiar, adică sex. Fata mea de la vârsta de 15 ani a început oficial să se prostitueze pe timp de noapte și a început să-și trăiască viața la cote maxime. Sincer, din punctul ăsta până la vârsta de 18 ani nu deținem foarte multe informații despre viața ei și asta și fiindcă ea minte foarte mult. Așa că mergem direct fast forward în 1974, când Aileen a împlinit vârsta de 18 ani și a intrat pentru prima dată în arest. Efectiv, fata mea nici bine n-a făcut majoratul, că deja a fost la Bulău. Și chestia asta s-a întâmplat după ce a tras cu pistolul, beată, în timp ce se afla la volan, adică ceva de vis. În 1976 ea a plecat în Florida, unde a cunoscut un bărbat frumos și în putere, în vârstă de 69 de ani, însă chestia asta sincer nu prea a contat, deoarece omul meu era plin de bani, avea iahturi, gent și iahturi pentru fata noastră Aileen. Mă rog, în scurt timp ei doi s-au căsătorit și din acel punct toată viața ei a însemnat doar atât: scandaluri, baruri și petreceri. Da, alcool, era să uit. Alcool foarte mult. Nu știa să facă efectiv nimic altceva în afară să meargă prin baruri și să se bată cu toată lumea. Și când zic cu toată lumea, credeți-mă că nici tânărul ei soț nu a scăpat, fiind la rândul lui la un moment dat bătut cu propriul lui baston. Moșulețul nostru desigur că s-a dus la poliție, a depus o plângere, a obținut un ordin de restricție și s-au despărțit. Dar vreau să zic că ce vă povestesc acum s-a întâmplat în primele lor săptămâni de la căsătorie. După toată faza asta s-a întors acasă și pe 17 iulie 1976 a fost arestată după ce practic a agresat un barman, adică a încercat să-i spargă capul. După cum știți că v-am menționat anterior, ei îi plăceau foarte mult barurile și asta sincer din două motive. În primul rând, îți deschise până noaptea târziu, deci mereu ai unde să te duci, și în al doilea rând este un loc foarte bun în care să cunoști oameni noi cu care să socializezi sau să-i bați. Mă rog, la un moment dat fratele a murit de cancer și i-a lăsat $10.000 pe care ea i-a folosit să plătească o amendă pe care recent o primise. Și tot atunci a cumpărat și o mașină. Efectiv, femeia noastră în 2 luni a cheltuit $10.000 și să nu vă mai spun că mașina a făcut-o praf într-un accident. În mai 1981 se întoarce din nou în Florida și primul ei instinct când a ajuns în acest oraș a fost: băi, hai să jefuiesc un magazin. Și când zic că a jefuit un magazin, mai mare ți rușine. Adică Aileen și-a riscat libertatea pentru 2 pachete de țigări și $35. Ceva rău dacă mă întreb pe mine. Vreau să vă spun că toată perioada asta pe care v-am povestit-o, de când am plinit 18 ani până în prezent, ea efectiv a luat-o pe urmele tatălui ei, adică era eliberată, băgată la pușcărie, eliberată, arestată, eliberată, arestată. Și sincer, la un moment dat, atât eu cât și alți oameni se întreabă: băi, oare fata asta nu voia cumva intenționat să intre în arest? Pentru că sincer, foarte mulți oameni fără adăpost, fără un job, fără un viitor fac chestia asta, pentru că gândește-te, faci o măgărie, intri în arest, unde ce ai? Mâncărică, pătuți și liniște. Mă rog, du-te, vinoul ăsta a ținut până în ianuarie 1986, când într-un bar de lesbience Aileen s-a îndrăgostit de Tyra Moore. Efectiv, fetele mele s-au văzut, au început să vorbească. Pentru prima dată Aileen nu a simțit nevoia să sară la bătaie și în acel moment și-a dat seama: Tyra este dragostea vieții ei. La scurt timp, fiind dragostea aia foarte mare, s-au mutat împreună și sincer viața lor părea să fie destul de roz, adică nu se certau, nu se băteau, nu existau atașamente de astea toxice. Tyra lucra ca menajeră la un hotel și sincer câștiga foarte puțin bani, așa că Aileen s-a văzut nevoită să se prostitueze în continuare ca să se susțină. Sincer, ele două împreună erau așa drăguțele, dacă lăsăm la o parte faptul că Aileen a fost o criminală. Pentru că gândiți-vă, Tyra de fiecare dată când Aileen avea o problemă la bar, adică veșnica problemă, bătaia, mereu o scutea din belele, practic nu mai primea nici amenzi, nu mai era nici arestată, pentru că de fiecare dată când sărea la un scandal, la o bătaie, venea Tyra și zicea: eu am fost martor acolo și ea a fost agresată
prima și s-a apărat. Și în schimbul acestei loialități, Aileen i-a oferit efectiv încredere, sinceritate și își cheltuia fiecare bănuț pe ea. Însă, sincer, șmecheria asta pe care o făcea Tyra nu a ținut foarte mult, adică a ținut până în 1989, când toată viața lui Aileen s-a schimbat pentru că a omorât 7 bărbați în 12 luni. Prima ei victimă a fost un bărbat în vârstă de 51 de ani care avea un magazin de electronice în Florida. Se presupune că Aileen l-ar fi omorât în noiembrie, însă corpul ei a fost găsit abia pe data de 13 decembrie și a fost împușcat de mai multe ori, însă ce l-a omorât au fost 2 gloanțe care i-au perforat plămânul. Când polițiștii l-au identificat, au aflat că omul ăsta într-adevăr avea un istoric destul de dubios, adică a fost un în serie. Nu prea îmi pare mie așa rău de el dacă mă întrebi. În iunie 1990, corpul unui bărbat în vârstă de 47 de ani a fost găsit, împușcat de 6 ori și când polițiștii au început să caute în împrejurimi sperând să găsească niște indicii, s-au lovit de un alt corp. Sincer, nu cred că este un lucru destul de mișto pentru polițiști. Gândește-te, pleci să cauți niște indicii și dai de o altă victimă. Al treilea cadavru a aparținut unui bărbat în vârstă de 40 de ani care lucra part-time și a fost împușcat de 6 ori. Ce a fost diferit la bărbatul ăsta a fost următoarea chestie. Nu doar că a fost împușcat, ci a fost învelit într-o pătură electrică și când a fost găsit, el deja se afla într-o stare avansată de putrefacție. Cum sincer, Aileen a făcut o chestie destul de dubioasă pe care eu n-aș fi făcut-o dacă mă întreb pe mine, a furat mașina unei victime și a început să se plimbe cu ea în tot orașul random. Și sincer nu știu cum nu a gândit femeia mea situația, adică era destul un control de rutină și era prinsă. Mă rog, aparent pe ea nu a deranjat o chestia asta, a furat mașina și a început să se plimbe prin toată Florida împreună cu iubita ei, se opreau, locuiau într-o zonă pentru o anumită perioadă de timp, după care iar fugeau. Și când zic că locuiau într-o anumită zonă o perioadă de timp, să nu vă gândiți că ele două închiriau un apartament sau o casă, deoarece nu își permiteau. Efectiv, stăteau de la un hotel la altul. La un moment dat, lui Aileen a venit o idee. Bă, bun, am furat mașina asta, dar hai să mă uit și eu prin ea să văd. Poate găsești ceva bănuți, poate găsești ceva de valoare. Și a găsit femeia mea în torpedo un pistol pe care l-a aruncat și sincer nu a fost o mișcare destul de deșteaptă. Și asta sincer dintr-un singur motiv, pentru că femeia mea nu s-a gândit, băi, hai să-l arunc, să-l pun într-o pungă, umplu punga de pietre și arunc chestia asta într-un lac. Nu. Femeia mea efectiv l-a azvârlit and that's it. Și dacă n-ai un pistol înregistrat pe numele altei persoane pe care tu întâmplător ai ucis-o, nu poți să-l arunci așa efectiv pe stradă, că îți dai de gol locația. Mă rog, femeia mea a scăpat de pistol și s-a reîntors la crime. Următoarea victimă a fost un bărbat în vârstă de 65 de ani, un creștin devotat, Sankey. Corpul lui nu a fost găsit absolut niciodată, deci nu știm foarte multe detalii. Următorul client pe lista fetei a fost un bărbat în vârstă de 50 de ani, vânzător de cârnați. Aparent al lui a fost degeaba. A fost dat dispărut în iulie 1999 și corpul lui a fost găsit abia în august într-o pădure. A fost împușcat de 2 ori. Dar stați, asta nu e tot. A urmat un bărbat în vârstă de 62 de ani, șofer de tir, a fost găsit într-adevăr împușcat de 4 ori și lăsat gol pe stradă. Ceva minunat de vis. Perioada asta a fost destul de încărcată pentru criminal, adică lucra extraordinar de mult, tot ca prostituată și nu știu dacă v-ați dat seama, însă așa își cunoștea victimele. Sincer, chestia asta m-a făcut cumva să văd o legătură între tot abuzul pe care l-a trăit pe vremea când a fost un copil și toate răbufnirile ei violente pe care le avea acum, fiind adult, doar în timpul actului sexual. Adică da, într-adevăr, ea era destul de violentă, îi plăcea să se bată, mergea prin baruri, însă totuși ea simțea nevoia de multe ori să atace doar bărbați și atenta la viața unui bărbat la modul pe bune, gen, băi, te omor doar în timpul actului sexual. Și legătura este destul de simplă. Pe vremea când era copil, a fost abuzată, însă nu avea nicio putere să facă absolut nimic, nu putea să se apere, nu putea să fugă în lume. Era nevoită să stea acolo și să îndure. Însă acum a crescut, este mare și de fiecare dată când întreține relații intime cu un bărbat, cred că are un fel de flashback cu bunicul ei sau prietenii lui. La un moment dat, cele două femei s-au suit în mașina unei victime și au început să se plimbe aiurea prin oraș, până când au avut un mini accident. Adică, ca să mă înțelegeți, au intrat cumva într-un gard al unei case sau direct în casă, nu știu exact, pentru că n-am putut să găsesc o informație clară niciunde. Și în acel moment toți oamenii au început să se adune în jurul lor, adică oamenii erau foarte speriați din cauza sunetului, impactul a fost destul de puternic și au ieșit să vadă, bă, sunteți ok, sunteți bine, aveți nevoie, nu știu, chemăm ambulanța. Oricum poliția trebuia să vină deoarece a avut loc un accident și, na, atunci Aileen ce a zis? Bă, trebuie să fugim. Pentru că da, eu v-am menționat acum ceva timp, era destul un control ca Aileen să fie prinsă că este în posesia unei mașini
furate. Așa că fetele mele efectiv au coborât din mașină și au luat-o la Sănătoasa, au fugit că le-au ținut picioarele, însă totuși poliția a venit și primul lucru după care s-a uitat au fost amprente pe care le-au și găsit. Amprentele astea împreună cu toate descrierile martorilor care au încercat să povestească, uite, fetele arată așa, fetele erau pe dincolo, fetele s-au dus în locul ăla. Atunci polițiștilor le-a fost destul de ușor să o prindă într-un final pe Aileen, însă totuși nu aveau nicio dovadă. În afară de mașină, într-adevăr, era în posesia mașinii, însă poliția cum putea ști că, băi, fata asta i-a omorât pe toți? Cu toate că nu aveau dovezi, au decis totuși să o aresteze pe Aileen și asta s-a întâmplat în ianuarie 1991, când Aileen s-a dus într-un club de motocicliști care, ironic, se și numea The Last Resort. Acum planul polițiștilor care era, băi bun, noi nu avem niciun fel de dovadă, dar totuși o arestăm pe fata asta pentru că o căutăm pe iubita ei și încercăm să colaborăm cu ea în așa fel încât ea să obțină o mărturie de la Aileen. Am obținut mărturia, fata deja este pe arest, se pune de un proces. Au căutat-o pe Tyra și au găsit-o. Fata deja se afla în alt oraș, aparent cele două se despărțiseră, însă sincer nu știm de ce, pentru că nu știm niciun eveniment de ăsta șocant care să se fi întâmplat în viața lor. Cel mai probabil, nu știu, nu s-au mai înțeles, îndeațit. Polițiștii au dus-o pe Tyra înapoi în Florida, au cazat-o la un hotel și au început să vorbească. I-au propus următoarea chestie, bă, uite, noi îți oferim imunitate, adică nu vei fi acuzată, nu vei fi complice, nu se va întâmpla absolut nimic cu tine, cât timp tu ne ajuți pe noi să obținem această mărturie. Îți dorești? Și Tyra a spus, băi, da. Ea chiar a mărturisit la un moment dat și a spus că, băi, eu știu că Aileen a omorât niște bărbați, însă știu că a fost în autoapărare, adică toți au încercat cumva să o... Vă dați seama că în momentul în care Tyra a sunat-o pe Aileen, Aileen a fost așa un pic reticent, adică wow, be careful, ne-am despărțit la modul ce vrei de la mine, ce-ți mai trebuie, însă totuși după 3 zile de conversații destul de deep, Aileen a oferit prima ei mărturisire și polițiștii au respirat așa. Don't love me anymore, you don't trust me or anything, I mean, you're gonna let me get in trouble for something that I didn't do? I'm not. Pe data de 14 ianuarie 1992, procesul ei a început în mod oficial și sincer a fost o controversă foarte mare, pentru că da, este o femeie criminală în Florida, legile erau destul de ambigue dacă mă întrebați pe mine. Și femeia a încercat să se apere, adică când a fost întrebată despre prima ei victimă, ea a susținut faptul că a fost și bătută și în acel moment ea doar a ripostat și mai târziu s-a confirmat faptul, cum v-am mai spus și la începutul videoclipului, adică la începutul videoclipului, când am povestit de prima victimă, că într-adevăr acel bărbat mai avea antecedente. Ăsta mai flocoșise femei în trecut, deci cumva era situația așa. Să vă spun pe scurt, într-un final ea a fost condamnată la moarte și cât și-a așteptat sentința a avut în continuare probleme, adică ea a susținut faptul că gardienii de la penitenciar îi otrăveau mâncarea, urinau în ea, puneau mizerie, scuipau în ea, chestii foarte dubioase și totuși nimeni nu poate dovedi chestia asta. De asemenea, tot i-a menționat faptul că a auzit o discuție între gardieni, cum că băi, hai să facem cumva să o nebunim pe tipa asta să-și ia viața singură. Din nou, o chestie care nu este dovedită de niciun fel. Chestia asta se întâmpla în 2002, deci femeia mea a așteptat ceva sincer și la un moment dat chiar s-a plictisit și a spus, băi, haideți, omorâți-mă, nici nu mai vreau să scap, vreau doar să mă duc mai repede. Cu câteva săptămâni înainte de execuția ei, i-a oferit niște interviuri oficiale, pe care sincer nu știu dacă să le pun aici sau să le las doar pentru membri, încă mă gândesc. Dar a spus niște chestii destul de dubioase, adică bine, în mare parte a vorbit despre Isus, despre nave spațiale, despre Dumnezeu, ce se află dincolo de nu știu ce planetă, că societatea a contribuit la tot abuzul ei, dar bine, nu a spus așa, în maniera asta frumoasă, a spus efectiv, m-ați în fund, ceva rău. Și de asemenea a mai spus o chestie. În prima fază ea a spus, da, băi, ok, nu m-a nimeni și a retras aceste acuzații. Deci nu m-am apărat, am vrut doar să-i jefuie și să-i omor, dar a spus că ea a susținut chestia asta doar ca să fie condamnată la moarte mai rapid. Nu știu, femeia mea s-a decis să recunoască chestia asta în ultimele interviuri ca o chestie, nu știu. Într-un final a spus, da, chiar mă bune. Execuția lui Aileen a avut loc pe data de 9 octombrie 2002 și sincer a început din nou să vorbească foarte multe aiureli, de asemenea a refuzat ultima masă, practic avea drept să mănânce orice, care costa până în $20, însă a spus n-am nevoie să mănânc, vreau doar o ceașcă de cafea. Și ultimele ei cuvinte au fost: We're gonna have to cut this interview, Nick. I'm not going to go into any more detail. I'm leaving. I'm glad. Thanks a lot, society, for railroading my ass. Okay, let's go.
Vă mulțumesc frumoșii mei că mi-ați fost alături până la sfârșit. Nu uitați că mă puteți susține printr-un like, comentariu, puteți să-mi dați un share, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel ca să primiți notificări de fiecare dată când postez, adică sâmbătă. Sau puteți deveni membri pentru că aveți niște avantaje foarte mișto, nu aveți reclame, nu aveți cenzuri, aveți content extra, adică asta înseamnă interviuri și poze de la locul crimei și de asemenea vedeți fiecare videoclip în avans cu o săptămână. That's nice. De asemenea, nu uitați că vă aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, îți dau inside-uri care mai de care spicy acolo și tot tu alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup frumoșii mei și noi ne auzim data viitoare.